Oh. Aici, pe sistem. Dar nu e în spate, trebuie trasa asta, nu în față, că n-am în față nu mai e. Dar cum ai rămas aici? Da? Cum ai rămas? A fugit, da, dracu, face și s-a... A rămas pe burtă? Da. În spate... Aici e... Stai să mă uit eu să văd dacă pot să te trag eu în spate. Pot să te trag eu în spate. Mai ai șufă? Da? S-a rupt aia? Am eu șufă de oțel. Da? Da. Dă-i un pic în spatele acolo, uite, dă-i pe terenul ăsta bine aici. Bagă. Uite bă, pâinea, bă, Poți șufa? Da, te rog, asta e... La tine să-mi stau... Ai? Dă-i în spate. Da, da. Dă-i mai în spate. Vezi, mă, cum pleci? Auzi? Ai dă în goarnă tare. Noi mergeam ușor, ușor, dar trebuie să-i dai ca lumea pe aici.
dreapta. Dă-i, dă-i. Gata, dreapta, dreapta. Trebuia să Dreapta, oprim dreapta. ceva acolo să nu sară. Hai, dă-i tare așa. Așa. Băi, prindeți și fac ceva să nu sară de ăla. Ne mai în față un pic. Gătește. Da, adus așa. Băi, nu mai prindeți doctor Nicola, că sare. Cocăurile alea care... S-a filtrat aici. Pe aici a intrat, nu? A scăpat, a alunecat în coace. Am crezut că ai vrut tu să o încerci. Oh, că omor. E în șansă aici. Cred că ar trebui întoarsă invers ca să mă tragi. Sau... Botul încolo. Da, da, da. Înapoi. E pe oriunde cu... Ce? Diferențial Nu, că acolo e pe- moale. Ăla e un gol. Uite, Dă-i spate. Ăsta a venit florul. S-a înfipt aici, deja să spate. Ăla nu prea. Păi nu mă, că aici e șansă, nu vezi? cred că e... Da? Hai să-i dăm un păi. S-a înfipt aici. Aici la ai noroc. Eu pot să trec pe aici, cred că pot. Așa, dar nu te urmezi tare. Dacă vine și... Ia, ia să-i vezi. Du-te la aici, du-te la aici. Hai, l-am strâns tot și nu știe cine să tragă. Ne găsește noaptea aici. Hai, trec. Cred că mai repede o să iasă în spate. Hai că bag și ieși, gata. Repede de acolo. S-a făcut aici. Ia, dă să stau. Stai că eu cu eu, mă. Dă camera aia. Da, să fac telefon. Fă cu camera, că ești mai... Ia. Dacă nici asta nu e șufă, să mă bată mama. Că-l faci Jimny. Și aia, bă, ori facem aventură, orice mama dracu. Să nu sară. Trebuie. Tu ai intrat direct în șanțul ăsta aici. Hai un pic. Da, da, nici nu se întâmplă acolo dacă sare ceva. Gata! Opa! Nu, lasă-i, lasă, nu e fopa asta, hai bă, plecați. Dă mai înapoi. Așa. Silviu, fără vrea și o revoltă, fără nimic. La liber. Hai la liber, da?
A fost rău până am rămas eu, că pe urmă... Ce, nu mai vede? Cum? Mai vezi? Nu mai vedeam nimic, dracu.
acolo, că nu ne mai oprim. Scoate-le, poate? George! Bravo, tată! Bravo, bravo! Dacă stăpânul n-a avut curaj să urce, urc eu cu ea! Stăpânul a rămas jos! Voi în față?
dă-te, drac. Ha? Ai furat, nu? Păi ce să faci, bă, măcar nu ești pura. Că nu e rost aici. Ori ai mașină, ori... Așa se activează acum, țepi. Aveai un cauciuc în spate? Cum a fost asta? S-a făcut? Vine sacul? N-avem. Ba da, înainte. Înainte. Acum n-ai. După nu mai avem. A fost bine sacul? Da. Da? Să vedea Da, despre dar sacul. n-am urcat pe aici. Taci din gură, taci din gură, nu mai Am zice. urcat acolo. Nu mai zice, taci din gură. Dai de gol pe unul. Nu mă că-i soarele în față. Cine i-a dat în spate? E așa? Uite-l mă pe omul. Pula ta, doar în pulă. Și cu partea unui. Da. Doamne! Tati, știi cum era un zi să vină? De acolo. Era să vină invers. Hai să mergem și noi pe jos. Acolo. Dar dacă te duci și bătoată asta aici, La gât. la gât. Uite-mă și aici e chitară. Aici e chitară. Teren, alt teren, mai sunt altele alt teren. Tati, tu nu ești acolo. Nu mai mergi. Gata și chiar ai rezolvat-o? Păi veni să-i facem. Băi, cum să? Uite la fel. Стоять? Da, sus.
coboară, unii mai... Eu uite să mă rămân ce-ar să uită la tine. Iar cal.
Hai, tati, să Așa făcea și la grau. Bă, dacă nu sărea cu ea, dădea cu ea să moară, mă, dacă nu... Sare în motor. Sare toate